Salutare din nou! Facem o mică filmare aici pentru a vedea un filtru de nisip făcut acasă de către mine. Este un tub care absorbe apa din piscină. Uitați aici, de aici până jos în fundul piscinei sunt găuri date în tubul de 32. E o țeavă PPR de 32. Aici mai sus i-am făcut o adaptare, am făcut un robinet ca să pot să amorsez pompa în cazul în care nu se poate amorsa singură sau scot apa din ea și o curăț filtru sau ceva. Mergem mai departe, tot așa țeavă PPR de 32, o pompă simplă de apă curată, pentru că aici nu este vorba de particule de foarte rele de a trece prin pompă. O pompă simplă de apă, cum ziceam, conectată la așa undeva la țeava asta, intră în ea, trece prin ea așa, după care iasă din ea și aici avem încă doi robineți. Acești doi robineți sunt poziționați în acest fel încât în partea de sus, aici, robinetul acesta, dacă îl deschidem, apa din piscină urcă în sus, așa, și merge încolo și intră în butoiul în care până în zona asta, așa, există nisip. Până undeva aici, în locul ăsta, este pietriș, după care este nisip. În condițiile astea, nisipul, apa trece prin nisip. În nisip se pot pune inclusiv pastile de clor care eliberează clorul mai lent. Pe partea cealaltă, apa intră de aici până jos, se filtrează prin nisip, urcă în sus și iasă pe această țeavă de PPR de 32 aici și duce până în piscină. Acum avem o mică șmecherie, o mică problemă. Pompa aceasta de apă, ea teoretic are presiune mare și din această cauză eu, dacă i-aș da drumul la acest robinet care este ăsta la maxim, ar trece apa și ar da presiune atât de mare încât capacul ăsta, care este un capac din plastic, care nu este foarte tare ca și material, el pur și simplu se umflă din cauza presiunii. Și atunci intervine acest robinet de aici, care apa vine din pompă, urcă aici, el fiind deschis, trece mai departe apa, o parte din apă merge la acest încălzitor care este făcut din țeavă de polietilenă de 20 de milimetri, sunt 100 de metri puși pe această placă de OSB, conectat desigur la capete să se poată conecta acest furtun din zona asta, aceeași conectică o are și pe partea cealaltă. Aici, existând varianta cu un robinet de a regla debitul care trece prin aceste bucle făcute din țeava de polietilenă, care fiind de 20 de milimetri grosime, se încălzește foarte repede atâta timp cât soarele bate pe această placă. Și din această placă, desigur, prin furtunul acesta negru de aici, totul intră, desigur, înapoi în piscină. Și atunci, dacă revenim aici la pompa noastră de apă, se întâmplă următorul lucru. O parte din apa care vine de pe țeava din pompă merge prin filtrare prin butoiul cu nisip
și o parte din apa care vine din pompă trece prin sistemul de încălzire. Și în condițiile astea, teoretic, dacă pompa asta funcționează 7, 8, 10 ore pe zi, încălzim și apă, încălzim și trecem apa și prin filtru. Se mai poate face o chestie foarte interesantă aici. Dacă oprim acest robinet de aici de tot și punem un temporizator la acest motor care să pornească din 25 în 20, deci 25 de minute să meargă și 6 minute, 5 minute să meargă și aproximativ 20 de minute să stea prin partea de încălzire, prin aceste bucle. Teoretic noi ajungem la o temperatură a apei din interior undeva la vreo 40 de grade, 35 până în 40 de grade, din ce mi-am dat eu seama. Mai este o chestie care teoretic ar trebui să se facă, dar eu încă nu am făcut-o la această pompă, dar dacă se gândește omul, poate să o facă un pic mai rudimentar, adică mai simplu. Nisipul din interiorul butoiului, după ce filtrează apa, el teoretic se umple cu mizerie. Și această mizerie care se depune pe nisipul acesta de filtrare, care este cumpărat de la un magazin de bricolaj, și ăsta este Filter Sand, este un nisip mai special care atrage particulele și el rămâne oarecum închegat și nu trece cu apa prin tot sistemul. Nisipul acesta trebuie curățat. Curățatul acesta se numește, în limba engleză se numește backwashing, adică tu teoretic întorci circuitul apei și el va fi altfel. Deci nu vine din pompă băgat aici și iese pe această țeavă. Backwashing înseamnă tu bagi în capătul celălalt un furtun sau conducta asta, o bag prin țeavă, apa vine de aici și circuitul practic se întoarce. Vine de pe partea cealaltă, urcă apa și curăță nisipul. Acum există o șmecherie. Ca să poți să faci acest lucru, ar trebui să oprești robinetul ăsta, să deconectezi partea asta de aici de sus, care pur și simplu aici are o clemă și capacul se ridică, și prin această desfacere a capacului tu poți lăsa ca apa să se reverse din butoi, din interiorul butoiului în exterior, până vezi că s-a limpezit apa, pentru că aici este o chestie care omul pur și simplu își dă seama, o să se vadă că acea apă din interior care preia toată partea aceasta de particule depuse pe acel nisip, o să le spele, pur și simplu le spală, le curăță și atunci apa se limpezește după un timp. Teoretic la filtrele cu nisip între 3 și 5 minute, din ce am văzut eu la foarte multe videoclipuri pe internet. După care, desigur, capacul se pune la loc, se sigilează, pentru că dacă îl sigilezi e ok. No, aici mai este o chestie. Capacul acesta, dacă noi îl deschidem aici l-am deschis ca să vedem așa. Aici, între capac și această zonă în care capacul culcă pe umărul acesta aici așa, eu ce am făcut, am pus teoretic
o garnitură de cauciuc care arată aproximativ așa. Deci ăsta este profilul. Pe spate are bandă dublă adezivă care o ține acolo pe poziție. Și banda aceasta ce face teoretic? Face o etanșare la tot sistemul, la tot butoiul respectiv. Dacă o să dau drumul la pompă, o să fac o filmare când o să dau drumul la pompă, o să vedeți că acest capac în zona asta aici face așa o mică burtă. Acolo fiind presiunea mai mare, capacul acela se umflă teoretic. Și în condițiile astea filtrăm apa prin nisip. Este o modalitate destul de ieftină, să zicem, față de un filtru cu nisip, care dacă iei la acest volum de apă din piscina noastră, care este un Intex, care teoretic are 16.000 de litri, 16 tone de apă, 4,65 m pe 1 metru înălțime. În condițiile astea, filtrarea poți să o faci la un preț destul de bun, zic eu. Adică pompa aceasta a fost undeva la vreo 260 de lei. Nisipul oricum îl cumperi, dacă cumperi o pompă pe nisip, 2 saci de nisip băgați în acest butoi. Și fittingurile, mărunțișurile care sunt făcute, într-adevăr asta este greu. Este un pic mai greu de făcut pentru că veți avea nevoie de un aparat de sudat, țeavă din asta PPR. Astea au costat undeva la vreo 250 de lei, cred. Deci în total 260 pompa, o pompă care are un debit, dacă ne uităm pe specificații, are un debit maxim, aici scrie 3,6 metri cubi pe oră. Puterea 1,5 cai putere la 1,1 kW. Este pentru 220, deci nu e 380 sau ceva. Și teoretic asta este ca și putere, pompa aceasta este mai puternică decât pompele care le cumpărați din magazine, acelea care sunt pentru partea de filtrare a apei, alea sunt undeva la 600-700 de W. Deci nu au o putere foarte mare, pentru că teoretic nici nu este nevoie de o putere extraordinar de mare. Dacă stăm să analizăm butoiul acesta a costat 50 sau 60 de lei. Într-adevăr, nu avem valva aceea de a modifica setările butoiului, adică pe pompele de apă există variante, pe filtrele de apă cu nisip, astea care se cumpără din magazin, există o valvă care sunt cu 4 poziții, sunt cu 6 poziții. No, valva aceea este undeva la vreo, dacă stau să mă gândesc din ce am văzut eu, undeva la vreo 300-400 de lei doar acea valvă. Are niște poziții de curățare, de filtrare, de legare a aspiratorului, să treci curățarea prin pompă. Are sistemul de backwash care teoretic, da, este o chestie foarte bună. El doar din interiorul acelei valve, el poate să schimbe direcția de apă încât să poată să curețe partea de butoi fără să mai desfacă sau să facă alte lucruri. Dar sistemul acela complet, ambele, pompa în jur de 600 de lei, butoiul plus mecanismul acela este iarăși undeva la vreo
600-700 de lei, cred eu. Din ce știu eu, în total undeva la 1400, 1200, 1500 de lei este prețul în care se încadrează exact același lucru pe care noi aici am reușit și l-am făcut într-o sumă de maxim 400-500 de lei. Mai folosim pompa cea veche care am primit-o la sistem. Aici partea asta de filtrare cu acest filtru de apă a mai costat 50 de lei filtru, 12 lei este cartușul care filtrează 5 microni. Mai este o chestie ce m-am tot documentat și am văzut pe internet, că acest filtru de nisip, teoretic, el poate să filtreze particule nu mai mici de 40 de microni. Și atunci, în condițiile în care noi avem o depunere în piscină astea sunt niște depuneri din cauza că și piscina este folosită, plus că suflă vântul, nisip, aici avem copaci, în jurul nostru avem și frunze, impurități, chestii de genul ăsta. Teoretic era bine și este bine să putem să filtrăm apa prin filtrul acesta de 5 microni, care 5 microni este foarte ok. După cum se vede și aici, în zona asta, că pe filtru deja sunt depuneri de particule foarte mici, care teoretic așa se văd pe filtru. Și atunci, în condițiile astea, filtrul acesta cu 60 de lei și astea de aici pe 32, olandezele astea cu filete exterioare care se înfiletează aici, sunt undeva la vreo 18 lei bucata. Deci aici avem încă vreo, să zicem, 80 de lei pentru partea asta de filtraj. Împreună cu astea toate și cu adăugare de clor, reușim să păstrăm piscina curată, să zicem așa, un sezon întreg. Una la mână că sezonul, atâta timp cât sezonul este întreg, apa este curată în piscină, nu pierzi timp ca să încălzești apa și nu pierzi timp prețios să schimbi apa. Teoretic, să schimbi apa în această piscină durează aproximativ vreo 3 zile până umpli cu furtunul sau cu orice altceva piscina care are 16 metri cub de apă. Și atunci, dacă lucrezi la partea asta de filtrare și o faci să funcționeze ok, ai scăpat de niște inconveniente și ai apa tot timpul caldă. Doi la mână, dacă încălzești apa prin acest mecanism, poți să ai apă. Noi am avut apa în piscină și la 30 de grade. Acum, fiind 2 zile de ploaie, apa s-a răcit undeva la 22-24 de grade, cred eu. Acum azi 2 zile apa avea 29. Și mai o chestie, noi piscina nu o acoperim. Din păcate, și așa este foarte mult de lucru la ea. Deci cam asta este un pic detaliat sistemul acesta de filtrare făcut acasă, DIY, do it yourself. Și eventual pot să mai atașez poze la cum am construit acest sistem aici. Vă salut, să aveți spor la treabă și dacă aveți vreo sugestie, puteți să faceți un coment la acest videoclip.